Hello! Deci pe câte puține minute mai e până îl luăm pe Dragul Cameroni. Vreau să vă las ca să-l vedeți. Să vedem cum îl voi lua eu. Zibra, trubra, zibra, lili. Zibra, trubra, zibra, lili. Zibra, trubra, zibra, lili. Ce e așa? Îmi place că vreau să mor ăștia. Am nebunit. Bă, dar poți să-i dau cu patata? Ai, uite! Nu să mă fac cu ăsta, dă banii. Ia să vedem ceva de asta, nu pot fi dat de bani. Te bat! Taci! Zibra, trubra, zibra, lili. Bă, uite-te și tu, măi, fi. Memeluki block. Wow! Bine, am zis calco. Cel mai slabă, cel mai îi zic și eu ăsta dacă mi-ar da și mie o plantă. Îl are pe Six Severin, ești nebun? Ce-are nebunul? Ua! Ce-i ăsta? Că sunt curios. Eu nu l-am avut deloc. Bă, găgurii. Ăsta l-am avut. Ăsta chiar aș vrea să-l iau. Blueberry octopusine și pe ăsta. Hai! A păzit! Au! Oh my god! Sper să-l iau, capitol de fierire. Sper să-l iau. Gata, bă, îl iau dacă se duce pe locul ăsta. Îl iau. Îl iau? Să nu spui că îl iau. Îl iau?